Salutare, brotherii mei, și bine v-am regăsit într-un vlog interesant. De ce râzi, fratele meu? Râd că tu ești becher. N-ai voie să râzi la mine în curte. Băi, ai banii mei? Ia zi, câți bani am? 40 de lei în mașină. Da, fata mea, fiți atenți aici, fraților. Eu, alături de Alex Spartanu, cu un pumn de 60 de kilograme pe metru centimetrului, și fratele nostru aici, Adiță, zis și Bălana, puterea... Fulg de găină. Da, zis fulg de găină, dar fulg de aur, alături de Ștefania, nelimitatea, una dintre nevestele mele, a doua e Bălana și a treia e Alex, ca să te liniștești. Frații mei frumoși, mă ții cu mâna întinsă ca proasta. Ai șis? Ce credeți că facem noi azi? Exact ce v-am promis și v-am promis bine de tot. Băiatul meu e în piscină. Găbiță, ia zi salut! Băi, ia zi salut! Zi, tati, salut! No. No, no? Să-mi dai banii. Fiți atenți ce facem noi, frățiorii mei. Nevasta mea curăță cartofi, deoarece astăzi la ceaun, fii atent, fără nicio supărare, am făcut damblaua lui azi, Adi? Da. Cu ce a zis el. Data viitoare ce zice el, aia facem. Să mor, dacă nu facem, ce zice el la pastram? De două ori ce zic eu. Aolo, de două ori ce zici știi și după aia nu. Cine a zis de pastramul? A zis și tu, dar ce vrea el am zis, nu de pastram. Dacă vrea el pastram, ce vrea data viitoare facem data viitoare. După aia data cealaltă, din data cealaltă a viitorii dăți. Hai că am zis-o bine. Așa, eu vreau să-mi dai bani. A, nu mai facem, e nevasta dar frumoasă. Ce vreau eu nu facem. Iată așa, tatii meu, că avem greu. Aici a venit greu. Facem la ceaun doi pui. Cu ce seamănă gaura asta, fratele meu, de aici? Cu urul tău. Băi, dar intrăm un pui de ăsta, Alex. Vințu-mă, să strângem. Se strânge? Hai că se strânge. Avem, fiți atenți, untură, ca să vedeți cum ne facem noi damblaua. Ce puiul? Se strânge, fratele meu, da? Intră, intră în ceaunul ăsta? Intră. Ia bagă mâna în el, Bălane. Intră, mă, să moară la... Auzi, dar nu trebuie să-l înțepăm cu cuțitul, fratele meu, ca să se facă mai repede. Ba da, Ștefi, știi ce zic? Băgăm, îl înțepem peste tot, așa, măi, facem dale. Atunci a ieșit criminal. La plita a ieșit marfă. Nu, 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 îl luăm și-l... dar sper că nu. Uite, găoază ce are puiul ăsta, bă, ia uite. Am plătit noi un pic, am scos penele. Da, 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 nicio problemă, bun. Facem focul, avem lemne și avem numai stejar de ăsta care seamănă cu fagul, dar de fapt e salcăm. Taci, mă, din gură, că am vrut să fac o glumă, să mă prind și eu. S-a încercat o glumă. Suntem îmbrăcați bine, uite, băieții sunt îmbrăcați, Adi are o bluză de la Authentic Original, scrie Made in China, Ale scrie Puma, ia ce scrie, mă, pe aia? Rule. Mamă, mi se pare că e de la Spend and Spangling, nu? Bun. Ștefi e îmbrăcată de la Loz în Plic și eu sunt îmbrăcat de la Second Hand. Da, și eu de la Second Hand, adică bluza asta care scrie pe ea Brooklyn, zi-mă ca mine, e foarte scumpă, fraților, mi se pare că am dat 15 lei pe ea. Bun, și ce avem aici? Untură, asta e de la Alex, de broador, taci din gură, Ștefi, că nu mă face de râs. Spune-mă câți bani am în mașină, mă, să trăiască familia ta, sincer. 40 de lei. E, ai văzut? Cine știe? Bun, 40 de lei? Și dacă mă uiți, am 60 de lei. 60. Așa, deci sunt mai bogat ca Dorian Pop. Da. Ăla și șosetele, dacă le vinde și costă 70 de lei, nu? Ia mașina. E, cam așa ceva. Doriane, dacă ne auzi să-și faci foamea, că uite, tu nu ai untură. Bă, asta e sigur untură, mă, sau e vardă ăla? E untură, că miroase bine. Și de la fratele... Dorian Pop a o geantă la mașină. Da. Dar nu ți le cumpără pe toate, pa. Păi și normal, am zis ceva. Unturică de la fratele Bălanu. Avem aici un suculeț. Acest suc e cu gust de Tutankhamon, iar acesta galben e cu gust de lambriu. Da. Și aici avem smântână, fraților, ca să facem cu usturoi. Exact cum... ne ajunge unde ăsta, Ștefi, că noi suntem usturoiari. Mâncăm. Bă, ne filmăm din când mâncăm. Mai trebuie unde ăla. Băiatul meu e în piscină. Adi. Gabi. Ha, da, bă, mereu în curmă, frate. Lu ăsta mic îi zic Adi și lu Adi se zic Găbiță. Fraților, la cea unda? Auzi, tai eu cartofii? Îi fac așa, Alex, bătrâni? Hai să nu spui că vrei tu să-i tai. Bun. Te supărai dacă ziceam că vrei să-i... Lasă-mă, poți să-i tai, că nu mă supăr. Fratele meu, Adi, e cu toporul. El facem... Toporul, Adi, zis topor. Ăsta taie cu toporul și facem, uite, ne-a mai rămas de aseară, de fapt de data trecută, jar de la Power. M-am și jar acasă, dar nu-i nevoie. Și avem aici un trepied. Ai o trepied. Ce zici, fratele meu, data viitoare, Adi, facem disc? Da, mă. Ciuperci? Vă fac eu vinete și cu dublu cei. Vinete? Mănânci vinete cum le face Ștefi să mor dacă nu nebunești. Vinete și cu dovlecei, făcute cu, bă, cu condimente de-alea, le mănânci de, bă, tu știi cât de bune, mai ales la grătar, știi cât de belea ies, parcă l-am făcut, știi, și la disc iese la fel. Înghiți în sec?
Da, mi-a venit. Și eu tot la fel. Să-l fac de alea, nu mai da, sunt foarte șmecheri. Așa că, fiind vară, fiind cald, un vlogger adevărat, sunt vlogger din 2015, gândiți-vă puțin, și nu vlogger de la care să stau pe scaun, fraților, ați văzut pe mine să stau pe scaun să vorbesc diferite chestii? Nu. Adică să nu am ce vorbi sau să vorbesc pe ăla, pe ăla, pe ăla. Nu, fraților, eu fac trăiri la secundă, la moment, și vloguri adevărate, originale. Le-ați văzut pe Alex, au crescut cu mine băieții ăștia, Alex, Adi. I-ați văzut, fraților, cum erau de mici și am făcut fel și fel de caterinci. Dacă vă uitați, caterinci, avem peste 1 milion de vizualizări la fiecare serie din amintiri din copilărie. Și acum facem o amintire din copilărie. Ah, îmi înghit în sec de broaterii mei, deoarece ne distrăm foarte marfă. Care vii la găina asta, mă, mâncă, faci, bravo, că parcă e un pic spart. Ia spart, ficați. Bă, umple, mă, cu condimente, Alex. Ia uite-l pe Alex, Ștefi. Ștefi. Ai faci, mă, fisting? Da. Bă, dar ce i-a furat gâtul? Nu știu, fratele meu, gâtul, mătii, cred că era aici. Să nu-i dai drumul, că se rupe gâtul. Ia, dai drumul, mă, ține gâtul. Îl ține, mă, gâtul. Ia uite, țuțe, încă găina asta, băi. Ai și e pieptoasă. E pieptoasă. Pune, fratele meu, capră și două pe foc. Ia și da, nu vezi că ce... Târta asta o mănânc eu, mă, să moară la lisa găoasă dacă nu mănânc eu. Uite asta, târta. Vezi acura să o mănânc târta asta? Da, e mare. Deci avem doi pui de ăștia, niște cârnăciori și cartofi, fraților. Hai să-i tăiem, îi tai tu sau îi tai eu? Ne apucăm de lemne, frate? Ha. Ha. Ia zi, frățiorul meu, vorbește cu toporișca aia. Băi, am vorbit și în clipul video. Nu, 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 zi în engleză, socorghiom. Socorghiom. Hai că e în engleză, socorghiom. Mamă! Am prins cu acum. S-a spart, tati, ia zi, oh my god! Vrei și tu să dai să-ți mănânc inima? Așa, Adiță, bravo, fratele meu. Hai să le punem în partea aia, fratele meu. Ce zici pe astea? Bă, și la asta mai trebuie dată. Și de ce? Că acum nu facem pe jar. Vorbește cu ea. Dar mie îmi spui, tetraciclină. Hai, mă, zi. Așa, fratele meu. La aia ce spui? Ia, fii atent, zi Odontosilus Hegra. Hegra, ia, ia, stai că știu eu ce să-i zici, auzi. Hai, mă, dă-o pasta. Joacă-o pasta, dă-i, ți-am luat puterile. Știi ce-mi place mie? Știi ce-mi place mie? Că dai de faci, adică nu-i toporul tău, știi? Dacă era toporul tău, puteai și tu dacă să pui o butrugă de asta. Dacă era toporul tău, pune-o de asta. Dacă de... Ia, uite, ai luat-o pe aia, ia să vedem. Scuipă-te în mâini și zi herpes. Herculeon. Nu, ia, scoica. Mamă, are putere, bă, Ștefi, vezi ce înseamnă să... Dar tu, ia uzi, băiatul meu, what the fuck. Ia zi, tati, what the fuck. Zi tare, what the... Ia zi, what the fuck. Zi, Gabi. Să-ți mănânc piticii mea ta. Așa, fratele meu, pentru că o să avem nevoie de... Băi, când stai lângă un om care face caca, poți să stai, dar lângă unul care... Mama, ai văzut cum am jucat? Îmi place, fraților, de el. Îmi place că e viața mea, a crescut alături de mine. Uite, cred că are 15 ani, buturuga este. Mă, 15 ani, haide, mă, 15 ani, dar nu poți să... Ia uite-l, bă! Așa, fata mea, ia uite. Și mai avem aici... Hai că asta e făcută. Cu asta nu știu dacă poți să mai vorbești, bă. A, sau o lăsăm așa, o lăsăm mare? O lăsăm așa că nu poți să o spargi, este? Da. Gata, frate, uite, dacă o spargi pe asta, ești șmecher. Îți dau 2000 de euro dacă o spargi pe asta dintr-un singur topor, da. Mă uitam la voi așa, sunteți proști, mai proști ca noaptea, voi. Așa. Ce faceți voi cu... Băgați la sobul, la ce băgați? De ce, că sunt prea groase? E. Păi dacă ăsta nu poate să o spargă pe aia? A spart-o coaie pe asta care avea... Ia. Nu, mă, le facem mai subțirele, fratele meu, că uite, le băgăm aici, băgăm ca să prăjim. Ai, e curăța fata mea. Bravo. Spălați și tai-o. Și îi tai așa. Cum? Mi-ai dat ordine acum? Da, iubito, vrei să spală un pic și știi să-i tai așa cu bulețe? Îi tai tu, mă, Alex? Lasă, dă-i tai ăsta ca să-l filmezi și pe el. Că e și el parte din... Dacă dai 5.000 de euro, fac ce vrei tu. 5.000 de euro? Da. Îți dau 5.000 de euro și te duci și îmi cumperi o mașină de 6.000 de euro. No, n-a zis, mă, bine. Da, mi se pare că e cam bine să stai. Te-am crescut de mic. Da, tati. Gata, te scoate tati afară? Da, până mai târziu stau aici. Mai târziu stai aici? Da, dacă duci apă, gai de... Dă-mi gata, ești de voce aia. Să-l scoți pe găbiță, că e... E răcorică. Așa, frățiorul meu, bravo.
mișcat. Uite, acum îl veți efectua... Cum se numește această mișcare? Mișcarea pisicii. Pisicii? Da. Dar, deci așa se taie lemne în 2022, da. Am înțeles. Dar dumneavoastră cum faceți când vă încălțați? Aveți mamă de la Nike și prost la sub braț? Câte da pe ei? 2.000 de lei. Hai că sunt mișto, nu ne filmăm. Tu ca tu, dar eu. Să pot să-mi aduc eu atâta și... Hai să... Așa, fraților, gata. Gata, mai are fratele tău. De dai din asta până mâine să moară. Mamă, păi ce moară, vanile mele. Să faci plici dacă nu. Dacă nu fac plici. Cu bulețe, mă. Stai așa. Nu, mă, mai e gros și Alex. Da, cu bulețe, nu? A spart-o. Stai așa, mă. A spart-o pe din două, să-i moară dușmanul. Așa, stai normal. Așa, fratele meu, bravo, bravo. Pe din patru, pe din șase, așa, știi? Așa, că se fac. Bravo, fratele meu. A putut, bă, să sparg aia, bă, am dat cu 20, de 20 de ore în ea. Ia zi, frățiorul meu. Bă, nu mai da, mă, că-ți murdărești pantalonii, mă, fraierei, băi. Așa, mă, vorbește, mă, cu asta, mă. Așa se pune. Hai, lasă. Băi, sparge-mă pe asta, am de 3-4, mă, Adi, mă. 3-4, mă. Stai, mă. 4, și... Așa, mă, frățiorul, ți-a dat o prăjchea mică? Așa, mă, broadere, mă, care ești. Hai că... Adică sunt mulți? Bagă, frate, să mâncăm, că mai am și eu familie mare. Așa, frățiorul meu. Ia zi, Adi, ceva de ei. Așa, fratele meu. Uite, și o de-asta. Și acum pune-le așa peste ele. Așa, fratele meu. Și te las pe... Vrei tu să-l aprinzi? Vrei tu să vorbești cu... De data a scăpat, Ștefi. De data asta ai scăpat. Data viitoare vreau să faci ceva dulce. Dacă ai putea, Ștefi, ca să pui zahăr în apă. Zahăr în... Stai, dacă ai putea să pui zahăr în pâine. Ce să faci? Da, care bagi tine, pune crap. Apă cu zahăr. Dacă te-a rupat. Stai așa. Ia ține tu. Ține-l să vină, uite așa, Adi. Doar la pești în jos. Nu răsucești, că dacă răsucești iese. Așa, și dăm așa un pic. Prăjitură de-aia? Gata. Dacă nu mănânc până vine rău. Așa, fratele. Ia zi, Alex, e bine? Apreciez ca mine, bă, n-avem pe talent. Bă! Auzi, mă, ce zice ăsta, că n-are talentul tău? Ia, vă, uite-te, urâ pe el. Da, puteam să iei comentarii acolo, dacă aveți talentul meu vreun. Ce? La ce, l-a aprins focul? Da, la orice. Aha. Deci tu ai dat focul la miriște. Nu mai zice nimic acum. Glumim, fraților, să nu credeți că nu e adevărat. Bă, te-ai treabă, chiar nu. Nu, e, mă, glumesc. Ce ai, mă, ești nebun? Suntem băieți cu minți și așa murim. Bă, fratele meu, le-ai pus pe toate? Vezi, mă, ce șmecher, nu este că e șmecher asta, brother? Uite așa, fratele meu. Așa, se... asta, mă, numai te lăuta. Așa, are dreptate, bă, ajunge. Mă, am făcut-o de berbec. Ce ai făcut, fratele meu? Lasă-l, mă, așa. Dacă vezi că s-a aprins, la ce mai frești și gazul ăla așa, aiurea, să-ți trăiască familia mea? De nu mi-i spune clar. Și pe dacă bun. Mama ta, Adi, cu mine ai ceva? Nu are eu nici el, cu tine nici. Mamă, dacă... Așa, frăților mei, și pornim focul unui grătar foarte, foarte bun, unei parte din viața noastră și va fi foarte bun. După cum observați, am o întreagă echipă. Adi care spar lemne și face focul, nevastă mea care ascultă muzică și a curățat cartofi și ea mă încălzește frumos așa, că e frumoasă. Băiatul meu care se joacă aici de zor, uite ce face, dezastru. Și femeia de servicii, Alex, ea a zis. A, că face Ștefi o prăjitură de aia de telin și pe unde iese, frate? Te lești tu, mă. Păi, mă lești tu pe unde iese, fratele meu, știi cât de bun o să fie. Uite, fratele meu a spart la lemne. Adică, cred că mai trebuie să... Dar câinele ăla, cred că să-l... Vecine, unge câinele ăla un pic, vărule, că e scârție. Să punem niște dalea, băi. Ce părere aveți? Putem folosi de la porumb această frunză? Ia să vedem dacă arde. Arde. Nivele. Ok, fraților, și ce facem noi acum? După ce se aprinde un pic focul, adică să se mai lase el un pic, băgăm... Ia uite, așa avem aici broderii mei. Băgăm aici tot ce trebuie. Avem titam aici 1. Știi ce era mișto să facem? Mămăligă. A, nu mai facem mămăligă acum, mâncăm cu pâine. Vezi, Fefi, dacă a scos mama pâine, ia vezi. Nu știu să fac mămăligă. Păi nu, că știu eu să fac mămăligă, da, e de pescuit și pescuim cu peștele. Ai râs, a? Ok, brodăraș, aruncăm repede untura
băgăm cartofi, după aia băgăm pui. Uite acum Fefi, am pus ăsta. Da, tati, lasă, ai du-te și joacă-te acolo, tractorașul meu. Uite mașinuța acolo, pisicul-ul, tati, de un pisic mic. Haide mă să punem, ce-a făcut ăla, s-a culcat ăla? Haide băi! Mistria! Așa, fratele meu, te-a luat somnul. Hai, că ai făcut-o, zici că ești din Cațavencu. Dacă tu ai pus cum ai pus. S-a trezit, bă, l-a luat somnul, mă. Hai să o punem într-o parte, Alex, vină coace, fratele meu. Hai, mâncați, ești, inima ta. Iau, mâncați, ești, bă, și n-a te-a dodai dimineață. Hai să, hai să-l aranjăm bine, fratele meu. Ia-o de-aia, băi. Auzi, mă, dai grea cartofii ăștia în simtire. Așa mai. Na, Alex, aranjează situația, trească. Păi eu filmez și eu. Ca să vadă prietenii noștri, că așa cum vrei tu să mănânci, așa vor să vadă și noștri ai noștri, că din păcate... Taci! Mai iuși pe prieteni. A, pe prietenii tăi, nu mă bag eu, dar... Adică stai că eu sunt prietenul tău, cum vine asta? Ai văzut? Așa, fratele meu. Prieten, băi. Când facem... Ce? Nu ești prieten. Dar ce sunt? Ești frate. E așa? A, vină și mai bagă de-asta. Țiba! Dar ce chirță e câine. Ia vorbește Alex, Țiba, bă, Țiba, ia. Așa, fratele meu, bagă cea unul repede. A, dar nu-l pune acum, că se strâng muște moarte. Băi, mâncat vreodată muște moarte, Alex? Ia, ia cea unul și tu când îl pui, pune și vorbește cu... Băi, dar dacă ai pus ăsta aici, fratele meu, hai că nu-i treabă bună. Uite așa. Să nu cadă, băi. L-a pus drept ăla? Păi nu l-a pus drept, vezi că sunt lemnele alea acolo. Ia-mă cu bătul ăla, mă. Auzi, Alex, dacă nu stă drept, gata. Hai să băgăm ceva sub el, Ștefi, sau... Gata, e drept. Amu, că era bine. A așezat pirostia bine, că... Da, că nu stă răstoarnă. Da, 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 da. Așa. Acum să se încingă ăla, dă bățul, frumos, adie pe zonă, nevastă mai pe zonă. Băi, fraților, asta e bucuria de... Cred că aș fi asta de la mine, ești prost. Da, mă, băgăm puiul, băgăm întreg. Auzi, mami, știi ce zic eu? Puiul, când îl punem să-l înțepăm. Și pulpele și alea. Să-l înțepe Ștefi cu cuțitul. Ștefi. Știi de ce? Ca să... Dă cuțitul. Așa, ia o lingură, Alex, îți dă mama o lingură dacă vrei. Ca să înțepăm puiul să se pătrundă, știi? Uite ce-mi place de Alex, unturarul. Bă, ia-mă unde la Ștefi, adu-o lingură, fata mea. I-am zis, mă, să duc. Adu-o lingură, că nu e ce trebuie. Scute, măi, țigare. Taci, mă, din gură. Dar ce zice ăștia ție țigan? Mie? Că mă bronzam atât de mult încât eram negru. Păi și sunt un pic așa, mă. Am și jumate-jumate. Jumate-jumate, mă? Da. Corcituri. Corcituri? Ce zice Ștefi? Trăiască familia voastră. Eu recunosc. Bun. Ce fai la puiul ăla? Uite, îl dai vola copiilor chiar tu așa? Ia mă, Alex, mă, și aia, băi. Ia zi-mă cum n-are tati nimica. Băi, bagă, înțeapă-l mă așa. Țac, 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 țac. Bă, ușor mă, bagă prin el așa, prin pulpe, prin alea, prin piept. Înțeapă-l, bă, bagă-l bine. Așa, ușor, nu că-mi spargi cuțitul la român. E bine așa. Așa, fratele meu, și întoarce și pe partea altă și spargi pieptul. Așa aici. Îmi bagă așa, așa, așa. Dar nu că îți bagi mâna, pune-mă jos să-ți bagi aia mână. Așa, frata mea, e fane, găletarul. Stai, te fac. Și din partea aia, din lateral, băi. Și așa, între pulpe. Împinge-l ușor, nu așa tare. Așa, gata, ca să se ducă de tot, atâta. Așa, fratele meu, și prin pulpele alea ca să ale. Bagă și în piept aici, țac, un aici, aici, în pieptul ăla. Ușor, mă, împinge-l așa, ușor, mă. Așa, fratele meu. Brutal, vorbește, mă, cu el, că e brutal. Normal ăsta ajunge undeva. Da, uite-mă cum se face, mă, când am pus eu mâna, bă, am pus eu mâna, a pus Dumnezeu mirea. Ce, Fefi? Celălalt pui? Da, ajunge untura. Pe cele a spus amândouă de untură sau doar una? Doar una a pus. Ok. Ia uitați-vă, mă, ia să vedeți, mamă, ce bine se fac. Ce se face cu treaba asta? Ce-ai făcut, mă? Aia e că ai aruncat cuțitul în pui. Gata, ai făcut-o de berbec. Știi care e treaba? Ne trebuie un pompier. Știi, nu? Un pompier ca să dau, uite, o sticlă cu apă și facem... Dacă e focul prea tare, Alex. Nu, mă, așa lași tare. Oricum, lemnele astea o să ne ajungă și mâine seara. Trebuie ascult. Mâine seara îi facem dablaul ăla. Ce zice el, aia, aia facem. L-a dat fratele meu? La disc, ce vrei tu? Adi, mai taie din lemnele alea, fără mai subțiri. Hai, mă, că le mai spargem. Bă, băi, nu e așa, mă, trebuie să le mai spargem. Dar lasă-mă că le mai spargem și noi așa. Le facem și noi. Hai să se topească un untura de broadă. Ștefi, știi ce vreau de la tine? Un de la care să amestecăm, că alea care sunt mai lungi. Sită? O, și o sită ca să luăm și un tel de la de lens, acum îi spune la ăla care se întoarce. Un mascâț de la așa. Ia, fratele meu, te-ai ridicat un pic așa? Da. Ești în pieptul ăla mare? Ia uite ce mare e ăsta, te-ai făcut mare și că ești poarta de la gard. Așa, fratele meu, hai că e bun sucul.
Și mai spangi din astea, le faci mai toporul. Toporul? Da. Eu l-am luat. Hai că ăsta s-a pus să doarmă. Uitați-vă cum facem grătar, râs și bătaie de bat joc. Oi, nu? Adiță, da, te văd, te văd. Dar unde ești, Adică? Nu te văd. Ia să aruncă toporul ăsta după tine. Hai, șiși. Așa fata mea de brother-ul meu. Bă, Adi, cum se fac cartofia, mă, brother-ul meu aici? Bă, ai pus amândouă alea de untură, Alex? Nu. Sau doar una? Aia de la mine, bă. Păi ce rămâne și din alea mâine seară sau pui mâine seară, nu face, mă, iar? De câte ori merge o untură de asta să faci? Ce? Așa zâna mea, pune-le pe masă, fată, curat. Așa gâsca mea, face loc acolo, pac, pac. Așa, Adiță, mai subțirele, frățiorul meu. Hai că asta încep să se fac, brotherii. Se facără, să se mother facără. Uite asta, asta zice. Așa, fată frumoasă. Că mai întoarcem cartofi. Ți-e foame, Alex? Vezi că am plouă în gură? Și mie la fel. Mâine seară facem un disc? Te ține, Ștefi, să facem disc ciuperci? Ce? Păi de unde să luăm, mă? Te descurci și tu, știi pe cineva care are oi și le sparge. Pastramă de oaie și eu aș mânca, dar... Vorbește eu mâine cu cineva. Vorbește fratele meu și mergem și la Hau. Dacă e... Vreau. Păi și eu vreau, dar nu am bani. Mergi și noi pe sărăcie. Nu, Fefi, știi care e treaba? Da, te-ai gândit bine și tu. Dacă ești, ce facem? O să prăjim niște buduroaie, mamă, niște pietre. Nu trebuie să arăți. Dai. Salut, Alex, ce ai zis? Ce? Auzi, Ștefi a zis că arăt și eu o bucă și poate îmi dă și mie. Da, Alex, ce a zis? Ia. Nu trebuie să arăți, trebuie să dai. Trebuie să dau? Trebuie să dai, da. Da. Ce să dăm? În acest moment, ce, cum adică ce vreau? În acest moment vreau să bagi puiul. Vorbește-l așa, bagă-l cu fața în jos. Vezi să nu sară. Hai, șiși! Mamă! Și acum vitez. Cârjă? Viteză la foc. Nu, mă, că face foc. Bă, nu mai băga mult, Alex. Băi, viteză ca să facă repede. Păi se face, bă, cum adică se facă repede? Nu vezi cât foc e? Bă, nu mai băga mult, mă. Bă, după aia trebuie să-l oprim, Alex, n-auzi? Nu mă lăsă cu mine. De ce să-l oprim? Nu, dar să nu fie prea tare, să încinge prea tare după aia. Clocotește și să nu se plângă. Să nu se plângă puiul ăla. Așa, mă, uite fratele meu ce spar. Bă, dacă obosești, spune-mi că mai tai și o lemn. Mă uit și eu la tine dacă e, nu? Hai că după aia stăm și mâncăm semințe și stăm ca barosan în fiecare seară. Uitați-vă și voi ce hal de viață. Cât e căldura afară și tot timpul. Și după ce se duce căldura, mă ocup cu brotherii un pic de casă, fac bucătăria, să vezi ce bucătărie. Nu vi-a zis să facem, frate? Da, frate. Așa, fratele meu. Da, știi care e treaba, se duce în partea aia. Ia uite el, băi, cum o cheamă pe mine? Alex. Da, te știe, mă. Și pe tine cum te cheamă? Găbiță. Găbiță? Ești băiatul, unde e tati tău? Salut, băieți. Ia întreabă, unde e tati? Păi, zi unde e tati? Unde e tati? A plecat în sus. Să te mănânc de ochi, de curățenia inimii mele, de năsucul ăsta mic să te mănânc. Aoleu, ce nebun e gâsca mea. Ștefi, mi se pare că acest pui e de ontologie mafiot. Vezi, iau pe aia mai groasă, să nu sară ulei. Da. Ce bine se face, mă, să moară la lista de nu se face bine rău de tot. Alex, te dai și tu la usturoi? Alex, ia vină, mă, și bagă aia, bă, întoarce și tu ăsta puiul, ia aia. Ia alea două și întoarce-l pe pui, frate. Băi, și pe ăla-l, mă. Așa, frate. S-a făcut. Tu mă vezi pe mine, ne? Gata, frate, bine. Mamă, ce bine arată. Mamă, cum se face, își cresc la cap. Bravo. Hai că s-a mai întunecat un pic de brodări. Mamă, și l-am întors. Iau, fiți atenți cât de pervers arată. Ia zi, fratele meu, îți place să moară la lista. Nu mâncăm, ne rupem? Păi toată iarna, cine mănâncă, mă, cu fratele tău? Ăștia-i mei. Ia uitați cum arată, cât de pervers poate să arată. Cât de nenorocit arată. Hai că da. Mamă, cum se face, Fefi. Pui întreg, arată marfă, rău de tot. După aia facem, chiar acum ar trebui, haide mă să facem asta cu cinci noi asta. Ajunge unde asta? Că suntem mai mulți. Mai aduci un undel, hai să le facem. După aia când băgăm cartofii, Fefi, am băgat și am și scos, că ăștia se fac numai decât. N-ajunge, bă, că se mănâncă usturoi, mă mănâncă și mama. Sunt, mai vin pe la gard 20-30 de vecini, ai înțeles? Că știi când e de haun, nu vine lume. Hai, fratele meu, să-l luăm, Alex. Gata, fratele meu. Alex, hai, fata mea. Dar nu știu cum să luăm cu ăsta, băi. Adi, vino și tu cu ăsta, bă, dar să vedeți să nu sară pe voi, băi.
Să nu sară pe voi, să nu vă muște. Împinge în el. Băi, se arde, bă, coaia, îi scoate aia de acolo. Așa mâncava, dați-vă așa, dați-vă așa, ia. Ia, cum arată să moară Larisa dacă nu? Mâncă, ce ești, traciclina ta. Nu, nu, ia mâna că te prige. Lasă-l, mă, că s-a făcut bine, mă. S-a cam uscat, e bine făcut. E belea. Lasă-l așa, hai, hai, celălalt, unde-i? Celălalt. Nu l-ați pe la mânt? Nu l-ați adus? Acum a fata. Hai să-l punem și pe celălalt. Mamă, cum arată să moară din Larisa 30%. Ia uitați-l, brother. Șmecher. M-am băgat între voi să mai vă certați. Lasă ea și pe ăsta. Nu sunt, nu l-am înțepat, nu ți-a pus. Bagă repede cuțitul. Nu, mă, ia cuțitul, mă. Unde îl înțep cu aia? Ești nebun, îl gâdi cu aia. Ia uite cât s-a făcut ăsta și cât ies. Da, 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 că s-a tras așa. Repede, așa, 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 țac, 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 țac. Așa, frate. Ușor, mă, ușor și bagă, împinge așa, țac. Nu știi cum să ale. Și în pulpă. Așa, fratele meu, ca să se facă. Uite cum s-a făcut ăla la alte. Nebun, la sub braț. Așa, fratele meu. Ăla e, că se pătrunde. Bagă și în pulpă asta, întoarce-l invers. Autoare. Da. Go. Alegi pe găbiță în casă, da? Așa, și bagă și pe acolo. Pe acolo e spatele, e spinarea asta, nu-i problema, așa, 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 ușor. Așa, brother, îl înțepăm acum ca să se pătrundă, fraților, cu ulei, cu alea. Uleiul așteaptă, vezi când îl pui să nu te aia, că e închis. Să nu te aia. Vorbește cu el, dar nici să nu-i dai drumul tare, brother. Îi dai drumul așa, știi, cu... Hai că ne-a liniștit. Mamă, cum e făcut acolo, bra. Nu mai punem pe... Ia vină, mă, coace, ia. Ce vrei, mă? Vină și ia-i, fă-i proba, mi-e-mi rupe în picior. Nu mai mult. Hai, vină și rupe-i în picior, ha. Rupe-i în picior. Mâncava-și gura voastră. Mă, frige? Pune sare, că n-am pus pe ăsta. Pune condimente. Dar nu ăsta, stai că nu sunt, e sare în partea alta. Stai așa că ți-aduc eu acum. Ia vezi, vorul, niște sare așa, bătrânește, ia pune frumos așa pe ea. A, mă, ce și talentul tău, că e ce trebuie. Și sare e sfântă, mă, delicatul, e galben, mă. Te îngălbenește la ficat, ia? E gras? Frige, nu se pune așa sare, mă. Ia vină fratele meu și vorbește. Da, uite o bucată, da? Așa, fratele meu, așa, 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 așa. Ai văzut că trebuie să curgă așa. Pe... Ia, dă-te la o parte. Hai, că n-am spus la sare, zici că l-a stat cu... Hai că e șmecher. Hai că l-ai făcut de ea. Mâncașul. Mâncați, bun rău. Nu, ăștia e. Sunt frații mei. Așa, fratele meu. Fii atent aici. Se întoarce pentru prima oară. E să nu fie... Să nu fie focul prea tare, fratele meu. Uite, vezi? Dacă e focul prea tare, se... Vezi? El zice că se facă repede, dar nu trebuie să se facă la foc tare, frate. La foc potrivit. Ia dă și tu, măicuță, cu... Ia, rupe ceva, ce vrei tu din ea? Ia să văd pe măicuța mea să dea cu... A, s-a făcut, mă. S-a făcut, măicuță. Dar s-a făcut prea tare. Păi l-am făcut noi mai tare. A pus și Alex mai multe, dar alea cum e suflet frumos. Ia vezi. Ia vine, mă, și bagă mâna mai... cu pasta, mă, să trăiască familia ta. Spălantul să nu mai ardeți așa. Nu, păi a pus ăsta o grămadă de lemne, eu i-am zis. Cu pasta? Ia vorbește, mă, rupe. Eu rup cu tot. Mama asta când a rupt, a rupt-o cu tot. Nu, să se facă ușor, mama, asta e, știi? Ia-l că frige și n-are gură să strige. Pune cuțitul pe ăla. Pune-l așa aici, așa, așa, să nu-l pui în untură acolo. Așa, brother meu. Ăla-i, ăla-i. Lasă că e bun. E bun că-l mangi cu totul, da. Da, iubita mea, da. A vrut să facem un pui. Lăsa-te un pic, mă, așa. Uite mâine aici, bă, ia-l că frige și n-are gură să strige. Lângă oasta la pui să trăiască familia ta de nimeni lângă oasta, uite. Ia fii atent aici, că să-ntorc camera. Pune un pic de, pune și mie un pic de sare pe găoaza asta. Pe târtiță, mă, un pic de sare, un pic, hop. Ia fii atent, uite, mamă, e târtița la pui? Na, e bună. Ce gust are găoaza, băi? Ce gust are? Luați, băieți, de ea. Mamă. O să roi el pisea, să-l dau pe răzătoarea aia? Și fac un pic de delicat? Nu, cu smântână, mami. Păi da, mă, îl faci cu jumate delicat. Și jumate îl facem, ce? Și cu delicat, da, da, da. Hai să... Așa, mă, fratele meu, m-ai văzut? Vorbește cu puiul ăla, mă. Așa, dat prin sare, ai fi bine. Nu i-a plăcut când i-am făcut eu pe ea, mamă, scăzuți. De la mama știu o rețetă, scăzut, așa, știi cum iese, pulpele alea? Am făcut, atunci, mă, când am făcut noi, de-am filmat, de-am mâncat, fraților, am făcut cu ales, am filmat.
Ia că vi-l pun în primul link de descriere, pun în primul link. Și dacă vrei să te uiți la filmarea asta în primul link, în primul link. Ia să-l văd și pe fratele meu ce zice de pui. Să trăiască familia ta de nu mi-ai zice adevărul, că ai tăiat lemnul. Bă, dar n-avem pâine. N-aduci vrei și nu puțină pâine? Aduc. Aduce fata mea acum, lasă-o. Ca așa, mă, brotherii mei. E rupere de normă. Se pregătește al doilea, brotheri. Ia uite. Eu i-am zis. Și au și ei un timp, mamă, știi? Și dacă ai făcut, ăla băga multe lemne, Alex, ca să facă repede. Aș zis să aude și pe filmare. S-a auzit. Nu te grăbi, Alex, ușor, fratele meu, ca să se facă bun. Altă dată îl băgăm la condimente, îl amestecăm, știi? Da. Și-l facem așa. Nu, uite, îl întorc mai des. Ia uite acolo, ia uite. Îl întorc mai des, așa, știi? Și se face și pe o parte și pe alta. Ce faci, mă? Îl mângâi să nu îl usure? Mamă, ăsta e mai gras, e mai bun. Bravo, fraților, uite așa ne distrăm, în untură. Hai, fratele meu, să-l scoatem și pe al doilea. Îl scoatem amândoi sau vorbești doar tu cu el? L-a scos fratele tău, așa, mă, fratele meu ăla. Ține-l un pic acolo, băi, dacă nu te... așa. Bravo, îmi place de tine. Așa, fraților. Ar fi tare să-l scap acum. Cum să-l scap? Că aici. Ia uitați, ia uite, bă, dă, mamă, ai văzut? Pe ăsta. Că noi îl mâncăm pe ăsta și ăsta unde-i pus tu prea mult. Hai, bagă cartofi, ia Alex, ia cartofi. Pune aia, să punem pat, să nu cadă pâinea. Punem pat? Punem pat acolo, că e la noi acasă. Și vină încoace cu cartofii aia și bagă cartofii aici. Uite și aveți cât e jarul ăla acum, să nu băgăm sare ăla. Bagă și tu din ei. Hai că nu e iute focul. Bagă. Vreți direct așa? Da. Poți să tremură din aici. Băi, dar nu care multă apă, băi. Așa. Op. Gata, Alex, gata. Îi băgam pe toți. Nu, bă, dă-te și acum să-i bagi pe toți. Tu ești ăla care face pentru nuntă. Pentru toți, invitați, odată. Mamă, dai seama cum ies cartofi, ce zis? E rupere, ia uite, măicuță, cum arată ăsta. L-am scos pe ăsta, ia. Lasă, bă, da. Îți dai seama, nu? Ia uite. Da, că ăsta s-a făcut mai bine. N-are nimic, da. Și ăla îmi place, el, da, și ăla e ok. Uite, am băgat cartofi. Hai să mai punem niște de alea pe aici, și am făcut usturoi și cu aia. Dacă îi mai puneți voi un pic de sare. Da, delicat n-ai pus deloc? N-am pus. Punem un pic de delicat. Aici e delicat? Nu. Aici e cimbru, nu? Cimbru, m-a dus să-l duc pe asta și pun un pic de delicat. Tu te și adun, pune tu, mami, așa, după ochi. 2 kg de delicat. Hai să mai aranjăm focul, Alex. Hai să mai aranjăm un pic așa. Ia stai. Și de ce? Să-l dăm, uite așa, la jumate. Ai văzut ce bine am făcut, mă? Uite așa trebuie să fie făcut. Băi, eu știu că te grăbești, că și mie mi-e hau. Lehamit. Hai că l-ai pus pe ăla dacă e. Dar nu pune mult, mă. Nu multe lemne de asta. Uite așa, fratele meu. Gata. Și știi ce merge aici, nu? Un porumb. Mama! Îți fac un porumb cu păjar? Hai, iubito! E iubita ta. E iubita mea, mă, că așa strig eu la ea, mă, că e. E viața mea, mă. Speri să zici ceva de mama? Da. Ia zi. Aș vrea să iau de nebă. Pă, mama, să zic ție, tată? Mă rog, cum, mă. Băi, știu în ce zic. Ia, oprește-l, mă, pe ăla, pe... Cine e ăla care plânge așa? Ia, fii atent, îți place cartofii? Te-ai zis că sunt băgați în ulei ars. Ești nebun? Cum s-a făcut de la puiul ăla? Ia, vină să vezi. Hai, lasă, mă. Mă, vezi cum se fac. Hai, lasă-i, mă, că-i mănânci, până la urmă. Ok, brotherii mei, am scos prima tură de cartofi. Uitați cum arată aici, ai că da, fii atent, mafia siciliană, ce face mafia siciliană, tocmai am postat pe TikTok. Bă, frige, că el lasă că frige și n-are gust să strige. Puiul e pe zonă, pune și pe ceilalți, brother-ul meu, ha. Ia-i și pe ceilalți și pune-i numele tatălui pe toți. Vezi să nu ai bea apă acolo, ha. Hai că e ce trebuie. Mai are apă, mai... Așa, fratele meu, cu aia e țuică, de țuică. Oricum, un pui l-am făcut și cu mama. Și cu Alex l-am făcut praf un pui, s-a dus pe lumea altă, gata, era aici, a fost. Hai, fratele meu, că nu faci scântei, efecte. Super. Abadă-l, bagă-i brotherii pe toți. Haide, mă. Așa, frate, e altceva. Zici că fierbem în ulei de mașină. Bine, așa s-a făcut de la pui.
Ata, brother, ia uitați ce aici. Mamă, dar cum miros, mă, fratele, în untură? În untură? Aici a fost untură. Hai că mă duc la obor să mai caut untură, că nu mai găsesc. Care aveți untură de vânzare de brother mi? Pui, ăsta e obraznic de bun. Uite, mai are aici niște unturică. Hai că da. Poate cade puiul, că să moară Larisa de nu e greu. Atât, ați văzut? Arată atât de pericol? Mama! Cum s-a făcut, bă, a curs untura din el. E marfă rău de tot. Așa de brother mi, s-a scurs unturica. Partea asta a zis adică o mănâncă el. Târtanul, la celălalt l-am luat eu în gură direct. Pac, nu l-am iertat. Fraților, o să-i scoatem cartofii ăștia imediat. Că sunt gata. Hai să-i ducem pe ăștia lui Ștefi. Hai, vină cu acele, hai să mă ajuți. Trebuie să-i oprim pe ăștia marici. Nu, mă, lasă-i pe aia aici. Hai, ia și puiul ăsta și îl tem. Poți să-l tai aici pe din două. Hai, bagă cuțitul în el, mă, lasă-te greu. Hai, coi, lasă-te greu pe cuțit. Bagă mâna în jumate. Așa, că și așa nu i-am mai devorat un. Așa, mă, cocoș. Și pe partea aici, pe partea aia. Hai să-i ducem să mănânce și Ștefi cu Bianca, cu ăștia noștri. Așa, cocoș. Și jumate, că eu și așa sunt sătul. Să moară Larisa dacă nu mai mănânc trei cartofi, că l-am spart pe puiul celălalt. Data viitoare să iau câte... Să luăm trei pui. Dă-i, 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 dă-i. Ușor, așa, ușor, ușor, ușor. Nu așa, bă, că... Bă, întoarce-le, mă, invers, mă, pe piept. Ia-l pe piept, așa. Nu-i lasă-mă. Hai, mă, bagă mâna în el. Întoarce-l și invers, mă, pe partea aia. Așa, mă, cocoș, bravo. Lasă partea asta. Pune pe aia la altă, că e mai mare aici. Pune pe aia lor. De hai, lasă pe asta. Gata. Ok. Fii atent cum facem. Scoate tu pe aia la și pune aici cartofi. Na. Scoate cartofi și pune aici. Hai că sunt buni, na. Gata? Hai, că eu mă duc să le duc pe asta lor. Așa, fraților. Fefi? Da, bravo. Voi aveți jumătățile aici, răsăturați? Uite așa și ne distrăm, la vecin cântă muzica și noi stăm și facem grătare aproape în fiecare seară. Gata, frățiori, mă, e marfă? Alex, după aia punem sare pe ei, fraților, uite usturoi. Gata, fraților, avem aici usturoi, avem cartofi, fratele meu a mâncat găoaza la pui, a mâncat, cum e frate găoaza? Bună, rău. Ai dat-o pe lumea cealaltă? Da. Alex e pe zonă. Un pui l-am nenorocit, ați văzut și cu mama, cu toată formația, un pui l-am nenorocit, data viitoare o să luăm trei, că nu știam că e atât de bun. Avem aici usturoi, mujdei de la șmecher făcut de ei. Bine, avem cartofi prăjiți. L-ai pus, mă, sare pe ei? Da. Așa, fraților, am dus... am vrut să fac... Nu, mi se întâmplă și mie aia. Da, și mi-a sărit cartoful din gură. Mă dădeam la lumină cu aia, mă uitea că am lumină aici. Am vrut să suflu și a sărit cartoful din gură. Canibalii! Ia, fratele meu, bagă mâna în piciorul ăla. Ia, ține de piciorul ăsta, repede, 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 că... Uite, aici e o bucată de piele, care se bagă în, nu știu de unde e asta, de la partea anală. Așa mâncăm noi, ca flămânzii, pentru că am stat în mirosul ăsta ultra-criminal. Cum e, frățiorul meu, să mâncăm? De ce cerem scuze dacă vă facem poftă, bradori, dar vreau să vă scot afară din case. Mamă, ce frige. Cartofii am scos. Bă, bai, sunt cartofii aici, băi. Mai vinde și noi. Cartofii aia sunt pentru dușmanii noștri. Aole, ai și tu dușmani, mă, la vârsta ta? Are dușmani. Eu ce să mai zic? Ești dușmanul meu. Oh my God. Fraților, să știți că... Prima oară, din ce am observat eu, Alex ne-a grăbit puiul, l-a grăbit pe ăla, dar l-a mâncat mâncață și a fost marfă rău, mie îmi plac mai cu crustă pe ei. Alex, ăsta care bagă în caspartul în el și o bag ca ruptul și ăsta ca terminatul. Lasă-mă că așa ne distrăm. Ghilimane, lovim mână în mână. Dar puiul ăsta s-a făcut mai bine, brotherii mei, mai senzual. Îți place pielea asta, mă? Am auzit că pielea asta e bună. Ia arată-mi tu. Ce se face cu pielea asta? Se face un tutorial? Poți să-mi faci un tutorial? E frumos. Dar doar îmi arăți, nu o bagi în gură. Așa. Nu, frate, dar... Se bagă și în... Mujdei. Așa. Să nu mănânci, că am luat eu, așa. Nu, mă, bagă o tutorial. Nu, mă. Mănâncă, mă, să-ți moară dușmanii. Păi nu, corpul ce-o dădea. Hai, noroc, am mâncat la partea anală. O aripioară. Ce vreau să fac? Să vă îmbolnăvesc și pe voi. Să ieșiți afară. Și să vă faceți și voi. Ține-mă de
Ia mă tu pulpa, na, lasă că mănânc eu. Hai că o să închid video ăsta. Ia uite ce băgăm aici cu mâna. Ah, mă doare și umărul de la camera asta. Prăjitură de aia șmecheră. Prăjitură de aia șmecheră, da. Ok. Ah, mâna mea, că mă doare mâna de la camera asta, că am și lampa pe ea. Vă iubesc. Mă bucur că ați fost alături de noi. Deja m-am săturat că am mai mâncat un pui cu brotherii mei. Brotherii mei, mă bucur foarte mult că am cu cine să fac grătar. Ce credeți? M-am rugat de frații mei, hai după să facem grătar. Alex nu crede, zice că nu mai filmez cu el. Ia fiți atenți ce o să zică el. Ia zi. Lasă-mă să mănânc. El o să zică, lasă-mă să mănânc. El a zis mai devreme că băi, vină cu acei fratele meu. El a zis că nu o să mai facem grătar, ci că mai faci și tu așa mâine seară. Am zis că o să facem mereu. Păi, fac de plăcere, mă. De plăcere. Dacă nu am bani, cumpărăm pe datorii. Vând de pe mine, nu știu, ce, am vândut o șapcă. Cumpărăm. Am BMW-ul, fratele meu. Da, nu ne trebuie, am mă jantele, niște vrăbi de alea, niște porumbei, punem frumos pe acolo. Da, ne distrăm. Asta nu e sub nicio formă, e vlog culinar de brotherii mei. Să vă îmbolnăvesc, puneți și voi bani, că nu e chiar atât de greu. Doi pui, 40 de lei, cartofii de la vecini, ceapă, usturoi, ce găsim, lemne, le-am furat și noi de pe unde am putut. Deci e vorba să ne distrăm și vara să ne aducem aminte cu drag, mamă, ce am mâncat noi și ce ne-am distrat. Da, că dragostea mai trece și prin stomac, prin has. Adică mai trebuie să mai și mâncăm și ne distrăm. Nu numai vloguri și nu facem nimic de mâncare. Dar o să facem foarte multe vloguri la grătar, pentru că știți bine că sunt un bucătar chinezesc. Râs, mă, pentru ce am spus. Aplaudați pentru domnul. Vă iubesc și ne vedem în episoadele următoare, brother, în care iar o să vă fac poftă. Nu mai poți? Nu, hai, pa. Ia fă și tu, pa, pa. Hai, pa. Pa.